Fălați asta bine, camioane. Ca de obicei am cele mai tare intro din istorie. De să te să gamer și vină să un episod. Hai de până aici că plutesc pe iarba asta. De fapt asta e minciună. Da, astăzi prima Minecraft. Am reușit în sfârșit să fac 800 să meargă. Nu știu cum am făcut, nu știu ce s-a întâmplat, dar am reușit să fac să meargă. Și acum filmul mai gamer, pentru că n-am mai filmat de foarte mult timp. Vreau să arăt ce am mai făcut pe aici. Nu prea multe, din momentul nu prea am mai jucat Minecraft. Am avut pe aici așa o mică fermă, am cumpărat niște glowstone de la țăranul ăla. Frumos, așa elegant cât de cât. Da, tot ce dragul. Astăzi în episodul ăsta vreau să mergem pe munte, să fac acolo casa în sfârșit. Și înainte de așa făcea dacă s-a apăsat butonul de share. Am crezut că o să spun like, dar nu o să spun like. Vă rog să nu spun aici, nu a zis, e bun să mă reclamați. Așa că Panama, hai să începem toată treaba pe aici și să bă, și eu tot încerc să fac un fel de echilibru între lag și ăsta, calitatea vizuală. Nu se poate, mă, și da, e păcat acum, e păcat să filmezi, să nu-mi iasă ceva și să, așa, și să, da, deci, da. Haideți și noi să începem treaba asta pe aici și e până cât feram. De fapt am făcut felul ăsta de ce, mai trebuia să fac armură și fost pe acolo pe jos, am explorat, facem și niște papuși de aia de țigan. Și gata, suntem full iron acum, ce n-ai să mai ținem să mai facem. Ce dracu! Dacă ați văzut o reconectare, vă rog, ați așa se întâmplă la mine când apăs shift. Eu o să vreau să trec o să din satul ăsta mai acolo la munte, dar nu o să plec prea departe că iar îmi face fricul space-ul. Nu o să plec prea departe deoarece satul ăsta mi-a făcut câteva chestii și nu vreau să locuiesc aici, dar na, ăsta o să fie domnul Ghe, Mihai copilul Tristaiu sau habar n-am. Ce dracu, ăsta m-a prostit vinde. Nu mai copii de aceștia că ăștia vă tâmpesc și luați numai prostii de la ei. Nu fiți ca ei, nu fiți ca țărani. E bună de ce să prăjește, să-mi bag cu dacă nu. Am lăsat că știu o șmecherie să facem mai multe furtare, dar asta acolo sus, că nu fac eu aici. Prima dată vreau să notez coordonatele, dar pentru că n-am ce să le notez, o să notez pe foaie. Da, eu pe foaie. Suntem la asta și stați să iau foaie. Ce, că ia-ți că o să tai și una asta, nu o să o tai. Numai așa de alt dracu, ca să vedeți și voi cum mă simt eu. Și acum hai să notez, să-mi spuneți dacă mor, dar să nu spuneți. Deci minus e pula mea și pixul iar pe casă, minus 20. Dar până ce nu scrie niciun pix. 260 minus 266, 63 și minus 448. Sat. Ok, hai că acum că am notat coordonate, sunt sigur că mulți s-au deja să închizi videoclipul ăla, na? Așa că haideți să ne luăm și noi cafea fusele aici, să plecăm, naibii, iau și ăsta că este a meu, ăsta eu l-am făcut, fereilor, ce crezi? Așa, haideți să ne continuăm drumul spre eu v-am zis că ăsta normal, dar voi niciodată nu m-ați ascultat să ziceți, nu știu ce. V-am zis că nu sunt normal, niciodată nu sunt normal, dar aici o să vreau să le faci, o să vreau să le tai, cum taie țiganii ferul prin fer, tai. Chiar mă rog să nu se vadă lăgui pe filmare, deși cred că o să fie o țât de lag, dar să sperăm că cât mai puțin potrivit. Unde pula mea au mulți ăia, Doamne ajută. Hai de pista, mă, unde pula mea au munții? Ăștia erau, nu sigur, cred că ăștia, da, ăștia erau. Da, îmi dau seama că e cât lag, dar tot am experimentat să fac chestia asta.
să nu mai fie lag, dar nu ce, nu prea mi iese, am procesor slab, da, pentru că filmez de pe laptop, că nu sunt stare să-mi iau și eu un PC ca lumea. Dar mereu mă întrebat, ce lumea zice în străinătate, tu mai zice PC, numai noi românii zicem PC. Oare pentru că la ei e PC, pentru că la PC că și la noi PC de la pula în viață sau nu așa și cum pula mea stă chestia asta așa? Ai pe mine pătă cu paiul. Hop, hop, hop. Țop, țop, țop. Care e puele? Poate, adică bine, o să vreau să încep casa undeva mai sus sau nu, cred că aici ar fi, nu aici, undeva să fie și jos, dar să fie și la munte, că o să vedeți și voi de ce fac eu casa la munte și nu jos. Da. Uite, o să vreau să fie, uite, atâtea locuri bune care aș putea să aleg. O să vreau să o fac... Ana mea știe. Asta să dau și eu copacul ăsta. Ba nu, că am defrișat deja păduri. Dar totuși, nu știi că încă o defrișare, nu? Hai de capul meu. Așa. Unde pula mea e? Da, uitați, aici am găsit. Hai de pistol, da, mulți faini și falnici. Uite, o să vreau să fac undeva aici apropiere de sat, ca să pot fac o autostradă. Nici mi-a făcut casa și deja mă gândesc să fac o autostradă, nu? Deci o vreau să fac casa... Deci vreau să fac undeva să fie și în înălțime, să fie și da, am eu pretenții, pot eu să am pretenții la ce canal YouTube am? Da. Câteva anunțuri, ce piste să cad. Câteva anunțuri importante, o să apară chestia cu gacha-ul mai târziu, am zis că fac un fel de melodie gacha, adică animație cu o melodie care corespunde cu melodia sau așa ceva, însă am să vreau să amân proiectul ăla deoarece mă gândesc că am alte proiecte de făcut, povești de ale abonaților o să fac de mult mai încolo, deoarece sunt foarte mulți abonați inactivi în ultima perioadă și fără povești n-am cum să fac povești, nu? E logic. Așa că sau și nu știu că e bune. Așa că, de fapt, am, dar totuși nu strică mai mult, așa și eu nu strică mai mult și așa o zis și maica mea când m-au făcut, nu strică să ai mai mult stâmpiți în casă. Da. Hopa, tătăn. Haide, la minat, bossule. Vorbesc ca Dorian Popa să-mi bat piciorul. Lasă-mă să mă curc! Sunt obosit, am lucrat atâția ani, lasă-mă să mă curc! Da, îmi vine. What the fuck? Da. Da, mi-e nu știu că am văzut vreo 2 mape de Minecraft care am făcut casa așa pe munte și acelea au ieșit chiar foarte bine, că am 2 am terminat, că n-am bătut dragonul, dar bine, nu e ca și cum dacă bați dragonul termin Minecraft-ul, dar oarecare de sfârșit. De-aia se pune foarte mult accent pe End și că End și suntem pe 1.16, să nu vă că comentați, așa că am putea merge în Nether, când o să mergem în Nether să ne clicăm pe noi, când putem folosi apa și astea o să fie bine, deci da. Doamne, e mulți încă astăzi. Povestea gacha care ziceam că o să fac cu corespunderea pizda mă, o să fac cândva, însă am alte proiecte, să fac mai gamer grozator de aici, am văzut că clipul a fost foarte apreciat, peste 13 like-uri și da, în schimb povești ale abonaților
și aia o să iei apreciată pe canal, dar fără abonați activi n-am cum să fac povești și momentan abonații mei sunt foarte puțin activi, dar da, înțelegeți voi. Cred că aici ar fi reședința, o bună reședință. Pe data trecută pe altă mapă am construit un munte artificial și eram mini, deci da. Aici, pula mea. Să fac un screen aici, tan, așa. Să țină minte că, uitați, aici o să fie reședința mea, o să vreau să înlătur partea asta, cam de aici aș vrea să înlătur, și eu cred că am mult, dar n-o să trebuiască, sau nu cred prea mult, nu știu, îmi bag până, o să tăiem de aici niște iarbă. Adică stă niște iarbă, să stă niște de de sunet nu mai fac griji pentru că îmi dau seama că la sunet îs capula, dar măcar la calitatea video. Da. Și da, ce să vă mai spun, sper să redeveniți activ pe canalul meu. Știu că am zis o perioadă, știu că n-am postat de 5 zile, știu pula mea că 3 săptămâni de nepostat mult, dar totuși eu vreau să mai vin cu canalul, nu vreau să rămân așa în umbră. Au trecut deja mult timp de atunci și mi s-a spart lopata frumos. Da, deci nu vreau ca canalul ăsta să ajungă unul plin de inactivitate și știu că n-am contentul foarte ăsta și nu postez zilnic, dar pana mea, dacă aș posta zilnic, ar fi ca canalul de gacha pe care, nu pot să zic că de ori, dar nu prea suport, alea care doar postează clipuri cu anunțuri, parcă să lasă, parcă nu să zici, nu zic că lumea că face chestia asta ea, ba chiar am ajutat pe 2-3 canale să-și revină dintr-o chestie din asta. Dacă nu știi despre ce vorbesc, a fost un canal mai de mult, nu știu cum, care, nu vreau să zic numele, care a fost pe perioada asta și tot am ținut-o așa în viață, că păi Atlas așa cu asta se ocupă, menține gacha tubei și youtuberi normal. Deși cred că o să fac o distanțare de gacha, pur și simplu, nu mă simt integrat în comunitatea gacha și nu cred că o să mă pot integra vreodată, așa că cât de cât o să renunț la gacha, nu de tot, dar o să vreau să mă retrag din comunități, ies așa din fel, din astea, oricum nu plângeți în secunda asta că, vai doamne că te legi de gacha, nu mă las de gacha, doar nu mă simt împlinit în comunitatea gacha, simt că pot să-mi ating altundeva potențialul, fără să fiu, da, și eu cum, cred că vă și dau undeva ce vreau eu, așa că nu o să mai zic nimica. Ai de pista, craftador profesionist. Pune aici dătuși astea. Sparge clavicula. Așa. Menajăm aici teritoriul frumos. Ce crezi, mă? Numai că n-avem ordine de construire și poate vine PSD-ul să ne dărâm de casă. Dar eu zic că e bine. Eu nu mă impacientez când am filmat. Eu cred că trebuie să ne mai ducem încă un pic cu filmarea. Măcar până ce să facem casa. Sparge cum mi-o spart în freză. Atunci pe ăla, cum îi zice, what the fuck, a fost un bug, ați văzut, a fost un bug. Nu, asta vreau să spun aici. Hai să începem. O să vreau să fac o casă destul de mare. O să fie de aici, că nu vreau oricum de ies din casă să-și cadă în cap. De aici și va fi 1, 2, 3, 4, 5, da. Nu, îl extind cam mult. 1, 2, 3, 4, 5, 6, vă să extind până la 10. Știu că e cam mult, dar așa fac eu de obicei. Așa, dacă nu-i mediul meu promițător, îl modific. Ca să fie promițător pentru casă. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dacă cad acum și mult 7, 8, 9, 10. Și o să fac așa. Și o să mă mai duc un pic cu asta ca să-l conectez cu ălalt.
Nu vă speriați că fac gaură aici și că astupă ăsta că o să cadă în ea. Nu vă speriați. Eu zic Minecraft, eu sunt Minecraftador, eu sunt Minecraft profesionist, eu știu juca. Pentru că vreau să acopăr toată zona asta, să o fac zona de asta, să poți face ceva pe ea. Și dacă o să vă întrebați de ce am cumpărat glowstone de la nenorocitul ăla, o să aflați și voi de ce. Dar cred că în episodul viitor, că în episodul de asta nu cred că mai facem multe, numai cât acoperim zona asta și facem așa, să fie frumos, să fie elegant, așa că decât. Și tăia meme-ul ăla prost. În fine. La Meme Gamer Girls am deja foarte multe meme-uri pe care aș putea să le pun. Aș putea face un beat cu chestia asta. La cât mă bâlbâi și eu. Că de-aia dau oamenii un subscribe, să-mi bat piciorul. No, atunci cred că... Nu, cred că... Mai bine, oricum pe mine mă dau în pula mea când filmez. De regulă când filmez mă dau în pula, e să lumea și fac ce îmi place mie și mă tai pe mine capul. Și cred că de-aia guvernul României să mă mărească, dar eu zic că e bine. Nu știu, așa fac când am ceva, când am de spus, fac camioane! Nu mă transform în Codrin, ok? Nu mă transform în Codrin. Dacă vreau să spuneți chestia asta, nu mă transform în Codrin. Doamne ferește. Și așa am spus și la mea că m-am născut, nu mă transform în Codrin. Atunci nu era popular când m-am născut eu, dar na, și când încolo am devenit un camion. Nu știu. O să se spawneze mobi aici de eu zic că e bine. Sau nu, cred că pot opri chestia asta cu spawnatul mobilor dacă pun toate. Da, cred că nu o să se spawneze cum ar fi aici. Așa. Ai, da, mi-e fut. Și dacă mă întreba de ce atâta în jur, degeaba e pentru că eu, în sinea mea, în sufletul meu, eu sunt o înjurătură degeaba. Așa m-a botezat domnul, întrebat la spital, ce este, băiat sau fată? Băiat sau fată, e o înjurătură fără sens. Deci, da, asta e povestea nașterii mele, nașterii domnului. Bine, mai e și posibilitatea să fiu trimisul lui Lucifer, dar nu știu, eu v-am zis deja chestia asta că sunt trimisul lui Lucifer, dar mă rog, nu mai zice asta nimeni, ok? Da. Și hai că am acoperit destul, de fapt, mă întind până după ăsta. O să fie aici și din spate. O să vreau să fac lumea gamerului foarte, foarte interesant. O să facem tot felul de construcții. Cred că o să fac 200 de episoade numai în seria asta. Totuși, nu, deci fapt cred că o să fie numai așa un episod, un singur. Hai să recalculăm încă o dată. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cred că 10 ar trebui să pun aici, deoarece dacă pun, uite, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 și așa, o să fie astea aici 4 ocupate, astea aici 4 ocupate și acolo o să fie ușa. Deci, hai de pula mea vine să... No, ar trebui să mă curc și eu. În fine. Da, hai, am nimeni pentru prima dată demersul universului, am mers pe tot, în final, puterea umană și da, pula mea, sigur. Ce s-a întâmplat așa? E joc aici. Cu cine te vorbești cu cineva? Vorbesc, nu? Cu cine, mă? Asta vă episodul după.